Asta este cea mai des întâlnită alarmă de pe trotinetele electrice. E foarte util atunci când vrei să intri într-un magazin și știi că nu stai mai mult de câteva minute. Pur și simplu apeși un buton, blochezi trotineta și dacă o atinge cineva, dar un lucru mai puțin cunoscut despre această alarmă este faptul că îți consumă bateria chiar și atunci când nu este activată. Ca să pot să dovedesc asta, am făcut un test foarte simplu pe care vă invit și pe voi să-l faceți. Am verificat voltajul bateriei seara și l-am comparat cu voltajul bateriei dimineața, alarma fiind oprită în timpul ăsta. Seara am avut 53,2 pe display, iar dimineața am avut 53,0. Deci, pe timpul nopții, timp de 10 ore, s-au consumat 0,2 volți. Asta înseamnă că dacă nu aș folosi trotineta timp de câteva zile, iar alarma ar fi oprită, s-ar consuma undeva la 1 volt, iar asta ar însemna pentru mine câțiva kilometri de plimbat. Dacă desfaceți acum trotineta și puneți degetul pe alarmă, o să vedeți că alarma este caldă, semn că are curent în ea pe care îl consumă. O să vă explic acum cum putem salva această energie consumată fără rost. Avem pe telecomandă 4 butoane: încuiat, descuiat, Find My Device, când o rătăcim, și Power. Ăsta e cel mai important buton, butonul de Power. În general, noi avem trotineta pe modul descuiat și Power ca să o putem deschide din display. Așa o ținem noi mereu. Doar că fix ăsta e motivul pentru care alarma consumă curent chiar și atunci când nu e activată. Pentru a rezolva acest lucru e nevoie să avem trotineta în modul mort, adică fără curent în componente. Iar asta e foarte simplu. Ajungem cu trotineta acasă, apăsăm pe butonul de încuiere și apăsăm pe butonul de descuiere, fără să mai apăsăm pe butonul de power. Asta înseamnă să ținem trotineta în modul mort. O ținem în modul mort, fără curent în ea, când nu o folosim. Iar când ieșim cu ea din casă, apăsăm butonul power și s-a activat. Acum trece curent prin ea, putem porni trotineta. Dacă faceți acest test, dacă țineți trotineta în modul mort și verificați după 10-20 de ore, veți vedea că bateria este la același nivel sau chiar puțin mai ridicat, pentru că celulele se balancează singure. Același lucru este valabil și pentru step down. Când punem un step down pe trotinetă ca să legăm un bec sau ceva, îl punem direct la baterie, aici avem in-ul, aici avem out-ul și ce facem? Mergem cu out-ul și îl ducem la un buton ca să activăm becul, da? Asta înseamnă că bateria o să ducă mereu curent în step down, indiferent dacă noi apăsăm butonul sau nu. Așa că acel step down o să consume curent. Deci asta nu e bine așa. Dar avem o a doua variantă în care avem step down-ul, bateria, și în loc să ducem de la baterie la step down, ducem de la baterie la buton. Deci practic mutăm butonul, în loc să punem butonul după step down, îl punem înainte de step down și după aia din step down ieșim direct la bec. Abra fucking cadabra. Welcome to Tips and Tricks with Dr. Dre.